Aveți bunuri care merită păzite, dar nu puteți sta permanent lângă ele pentru că mai aveți altceva de făcut? E cazul să apelați la sistemele moderne de pază. Cele mai noi mijloace de asigurare a securității au fost prezentate astăzi în cadrul expoziției Security 2010, organizată de Centrul Expozițional Moldexpo din capitală. Participanți la eveniment au fost subdiviziuni ale Ministerului de Interne, dar și companii străine și autohtone care s-au întrecut în a-și prezenta achizițiile. Pentru a te simți mai în siguranță, poți folosi un astfel de dispozitiv. Acesta este dotat cu sistem video și alarmă, ba mai mult, poți primi un SMS direct pe telefonul tău mobil, în caz că ți-a intrat un hoț în casă. Singura problemă este prețul cam piperat. Pentru a procura acest dispozitiv, ai nevoie de minim 15.000 de lei. Dacă până acum Direcția Pază de Stat prezenta servicii ce constau doar în paza bunurilor din interior, în acest an, în cadrul expoziției, au fost prezentate dispozitive și pentru paza curților. Este sistema la spargere, în caz de încearcă de stricatul sticlei, și este sistema la anti-incendiară. Deci în odeile cu pericol sporit de incendiu, bucătării, odeile cu cămini sau cu lumânări, se înzestrează cu sensoare adăugătoare care parvine în caz de, Doamne ferește, semnalul parvine la dispecerat de pază a pazei de stat, unde imediat, timp de 3-5 minute, grupa de intervenții care este expusă tot aici alături, se deplasează la fața locului. Vizitatorii au rămas impresionați de ce au văzut în cadrul acestei expoziții. Prețurile foarte mari nu i-au făcut însă să renunțe la ideea că siguranța este mai presus de toate. Vă spun sincer, mi-a plăcut foarte expoziția, multe lucruri foarte interesante, tehnologii noi și am rămas uimit de organizare de toate acestea. Mai decât să procurăm că lucruri interesante și noi sunt. Prețurile normale, normal. Se permite, cum spune. Вот. Для меня, я смотрю новинки, что появилось нового на рынке именно Молдовы, да? Но по ценам, я смотрю, цены особо не меняются. То есть, если сравнить с зарубежными аналогами, то есть именно за рубежом, да, там намного дешевле эти системы стоят, да. У нас не дороже. Вот. И я смотрю много аппаратуры китайского производства, да, что они не внушают особенно доверия по надежности, да. Вот. Хотелось бы, пускай будет подороже, но аппаратура была хороших ведущих фирм, европейских, американских фирм. La expoziția din acest an au fost prezentate în premieră și mijloace tehnice de producție europeană. Expoziția Security 2010 își așteaptă vizitatorii până pe 25 septembrie.